Spre voi, viteji al căror sânge a curs, otarul apărându-l, îngenunchiat, tot neamul astăzi și înalță sufletul și gândul. Spre slava voastră din altare se înalță fumul de tămâie. Viteji, a căror nume sfinte, neșterse în veci o să rămâie. Fiți binecuvântați în veacuri voi, păstrători de vechi otare, viteji care ați căzut în lupte, îi sunt o mânie mare. Via pururea mărire vouă în înfloritul paradis, că voi ați biruit prin moarte și s-a împlinit al vostru vis. Dar noi suntem noi vrednicioare de jertfa sângelui cel sfânt ce a curs din piepturile voastre pe vechiul neamului pământ. Nu plângeți, oare, raiul vostru, că atâta liotă străină culege roada jertfei voastre din scumpa neamului grădină. O, eu aud mereu mustrarea vitejilor cu piept de fier, pe care tunetul adesea, mugind, ne-o bubuie din cer, că voi prea mari ați fost prin jertfă, pe când urmașii sunt prea mici, lăsând ca România mare să ajungă rai la venetici. Eroi sunt încă și-or fi neamul românesc, căci rupți sunt ca din tare stâncă românii orși unde cresc. E vița noastră făurită de doi bărbați cu brațe tari și cu voință oțelită, cu minți deștepte, inimi mari. Și unul-i Decebal cel arnic, iar celălalt Traian cel drept. Ei, pentru vatră lor amarnic, au dat cu atâția dușmani piept. Și din așa părinți de seamă, în vestor naște luptători, ce pentru patria lor mamă vor sta ca vrednici următori. Au fost eroi și-l să mai fie, ce-l frânge dușmanii cei răi, din coasta Dacii și a Romei, în vesor naște pui de lei. Nu plânge, Maică Românie, nu plânge, Maică Românie, că am să mor neîmpărtășit, un glonț pârnit spre pieptul tău, cu pieptul meu eu l-am oprit. Nu plânge, Maică Românie, iar rândul nostru să luptăm, și din pământul ce ne arde nicio fărâmă să nu dăm. Nu plânge, Maică Românie, pentru dreptate noi pierim. Copiii noștri, peste veacuri, onoare ne vor da, o știm. Nu plânge, Maică Românie, adună tot ce bun sub soare, ne cheamă și până la praznic, când România va fi mare. Ce patrie tu română, eu oare zâna între zâne, muntenia cu părbălai, cu întinsele câmpii de grâne? Ce fericită ca în rai, e apărată de-ai săi frați, Danubiu și Carpații, o, patria mi-e mult mai mare, sunt mai întinse ai hotare. Ce patrie ai tu, române, Moldova, care în suspine își duce amărâtui trai, trup sfășat de mâini străine, și pe câmpie și pe plai, ea care și-a găsit cu zile frumoasele copile. Mi-e sufletul îmbătat de ea, dar mult mai mare e țara mea. Ce patrie ai tu, române, e Ardealul cu străvechi renume, de aur, mari păduri, e Transilvania ce ține, în ciuda vrășmășeștei uri, la sânul său, al nostru neam, din vremea lui Traian. E amecetate neînvinsă, dar patria mi-e mai întinsă. Eroi au fost
eroi sunt încă și-or fi în neamul românesc, căci rupți sunt ca din tare stâncă românii ori și unde cresc. E vița noastră făurită de doi bărbați cu brațe tari și cu voința oțelită, cu minți deștepte, inimi mari.